Numele meu este Glivio Georgiana Elena. Sunt născută pe 22 iulie 1993 în municipiul Calafat, eleva al Liceului Teoretic Independența Calafat. Sunt o fire sociabilă, veselă, prietenoasă, îmi plac plimbările și excursiile. Lacuri glaciare. Lacul Bucurea este un lac situat în Parcul Național Retezat din Munții Retezat. Este cel mai mare lac glaciar din România. Se află în căldarea Bucura, sub vârful Peleaga și Șaua Bucurei, fiind orientat în direcția nord-sud, la altitudinea de 2040 de metri. Suprafața lacului este de 8,90 de hectare, lungimea de 550 de metri și lățimea medie de 160 de metri, perimetrul de circa 1390 de metri. Lățimea maximă este de 225 metri, iar volumul estimat este de 625.000 de metri cubi. Adâncimea maximă a apei lacului este de 15,5 metri în dreptul intrării izvorului Pelegii în lac. Lacul Zănoaga Mare sau Tăul Zănoaga este un lac glaciar situat în Munții Retezat, care face parte din grupa montană Retezat-Godeanu a Carpaților Meridionali. Este cel mai adânc lac de acest tip din țară, adâncimea lui maximă fiind de 29 metri. Este un lac glaciar format într-un circ glaciar. Tăul Zănoaga este unul din multele lacuri glaciare din Carpații Meridionali, care sunt munți recunoscuți ca având cel mai dezvoltat relief glaciar din țară. Lacul Bâlea este un lac glaciar format în circ glaciar, situat la o altitudine de 2040 de metri în Munții Făgăraș, județul Sibiu. Dimensiunile lacului sunt 360 de metri în lungime, suprafața de 46.508 metri și adâncimea de 11,35 metri. În anul 1932, lacul Bâlea și o suprafață de circa 180 de hectare în jurul lacului au fost declarate rezervație științifică. Lacul Bâlea se află la circa 77 km de la orașele Sibiu, 68 km Făgăraș și 85 km de la Curtea de Argeș. În timpul verii se poate ajunge cu automobilul pe drumul transfăgărășan, iar în restul timpului cu telecabina de la cabana Bâlea Cascadă, din apropierea cascadei Bâlea. În Munții Făgăraș se mai află și lacurile Capra, Podragu Mic, Podragu Mare, Avrig și Urlea. Lacul Lala Mare este un lac glaciar. Este localizat în Munții Rodnei, sub vârful Ineu, la o altitudine de 1815 metri. Este cel mai extins lac glaciar din Munții Rodnei, având suprafața de 5637,5 metri pătrați. Face parte din rezervația mixtă Ineu-Lala. Lacul Lala Mic este un lac glaciar. Este localizat în Munții Rodnei, sub vârful Ineu. Din el izvorăște râul Lala, care se varsă în lacul Lala Mare. Face parte din rezervația mixtă Ineu-Lala. Lacul Iezer este un lac glaciar. Este localizat în Munții Rodnei, sub vârful Pietrosul, la o altitudine de 1825 de metri. Are suprafața de 3450 metri pătrați, adâncimea maximă de 2,5 metri și lungimea de 84 de metri. Face parte din rezervația naturală Pietrosul Mare. Lângă lac se găsește stația Meteo Pietrosul. Lacuri vulcanice. Lacul Sfânta Ana este un lac vulcanic, fiind singurul astfel de lac de pe întreg teritoriul României. Este situat în masivul Ciomatu, de pe stânga Oltului, în apropiere de Tușmad. Lacul este așezat pe fundul craterului unui vulcan stins, denumit Ciomatu, sau după alte surse Ciomadu, din masivul vulcanic Puciosul, locul celei mai recente erupții vulcanice în Carpați și în Europa de Est, care a avut loc acum câteva zeci de mii de ani, probabil mai recent de acum 42.000 de ani. Lacul Sfânta Ana se află la o altitudine de 946 metri. De formă aproape circulară, similar cu o paletă de pictor, are o lungime de 620 de metri și o lățime maximă de 460 de metri, o suprafață de 19,50 de hectare și o adâncime maximă de 7 metri.
Lacuri de baraj natural. Lacul Roșu este un lac de baraj natural format în anul 1837 și situat lângă cheile Bicazului, la poalele lui Hășmașul Mare, în apropierea orașului Gheorgheni din județul Harghita. După măsurătorile din anul 1987, dimensiunile lacului sunt următoarele: perimetrul 2830 metri, aria 114.676 metri pătrați, volumul apei acumulate 587.503 metri cubi. Este cel mai mare lac natural montan din România. S-a format prin surparea unui flanc al muntelui Ghilcoș, iar numele său provine de la pârâul roșu, care traversează straturi de culoare roșie cu oxid și hidroxid de fier. Lacuri de baraj artificial. Lacul Vidraru este un lac de acumulare creat în anul 1965 de barajul Vidraru în județul Argeș, pe râul Argeș, pentru producția de energie electrică. Situat între munții Cântui și masivul Ghitu, lacul adună apele râurilor Capra, Buda și ale câtorva afluenți direct, râul Doamnei, Cernatul și Vâlsanul, Topologul, râul Valea lui Stan și Limpedea, cu un debit total de circa 5,5 metri cubi pe secundă. Suprafața totală a lacului este de 893 de hectare, lungimea de 10,3 km, lățimea maximă de 2,2 km în zona Valea Lupului Călugărița și o circumferință de 28 de km. Adâncimea maximă a apei este de 155 de metri lângă barajul Curbat, înalt de 166 de metri, cu o lungime la coronament de 307 metri.